Să trăiți. Da, în 10 minute ajung la birou, dar sper să nu prind aglomerații. Bine, bine, la revedere. Pua, roșu. Aoleu, ce aglomerație, bă. Mamă, ce aglomerație. Vrei o țigară? Nu, mersi. Mamă, și acum mai aveam și o ședință la firmă, dar sigur întârzi cu aglomerația asta. Și eu la fel, tot cu domnul Dinu? Da. Un volangiu și ala. Păi vără miu. A, Da. Bă, frate, ce aglomerație e, să mor eu. uite-l și pe țăranul asta. Mamă, trebuia să mă duc să faci un grătar acum. Bă, ăsta știi că ar merge un mica. Și cu niște bere, mamă. Dar să miște dăm și ne respectăm. Da, da. Ia, ce grătar ai, că mă pricep la grătare, îmi plac astea, știi? Hai să-l văd și eu. Zic, dacă este să compar, niciun kil de caviar nu se compare cu un grătar. E duminică iar, ieșim la grătar. Facem de papa, facem de papa. Am băieții cu mine, punem carnea pe jar. De papa, de papa. E duminică iar, ieșim la grătar. Facem de papa, facem de papa. Am băieții cu mine, punem carnea pe jar. Bă, s-a făcut verde, bă! Bă, ia grătarul, repede, ia grătarul! Cine mă mai sună? Da, mă! Lasă-mă, bă, vere, cu ședința ta, crezi că am eu chef de ședința ta? Hai, bă, lasă-mă! Ia uite, bă, are roșu. Scoate, bă, grătarul, nu vezi că are roșu? Acum vine, frățioare. Bă, frate, ce aglomerație este. Ce-i este așa? Grătarul, ia grătarul! Stai, mă, nu încă! Asta a fost de probă. Bă, ce are ăsta, nebunit? Bă, Edi! Sunt în București la un semafor. Hai, vino și tu, te aștept la grătar. Avem mici. Cam atât. Da, frate. 3 mici.